mergi la sală. Chiar nu mai am timp să ne vedem mai târziu. Da, mi-ai promis, frate, mi-ai promis. Mereu faci așa. Dar știu că ți-am promis, dar mergem altă dată în oraș. Bine, mă. Bine că e mai important prietenul tău, David, decât mine. Dar n-a zis nimeni că mai important, nu înțelegi ce ai. Hai mă că vreau să spăl mașina, lasă-mă în pace. Bună ziua, spuneți. Doar exterior, vă rog. De fapt, interior-exterior. Și la interior să fie lună. Să mănânc din ea, ai înțeles? Ne scuzați, dar aspiratorul este stricat, așa că nu vă putem aștepta cu interior. O, da? Pot să știu și eu unde este șeful tău să fac o reclamație când te pricepi? Ce vrei, mă? Să spune că de aia e plătită. E ok doar exterior, să știți. Pot să știu și eu ce ai? Pot să știu? Hai că mi-am schimbat starea total. Nu mai sunt spălată absolut deloc. Nu mă așteptam în viața mea să găsesc sărăntoaca spălătoreasă aici. Poți te rog frumos să încetezi? Ție mi se pare amuzant sau ce? Nu mi se pare deloc amuzant. Își câștigă și ea banii. Măcar ea muncește, nu ca alții care primesc bani de la părinți. Auzi, dar mi se pare mie sau tu iei apărarea în fața mea? Nu mă, nu iau apărarea nimănui. Doar că nu e ok să râzi de cineva doar pentru că a fost mai puțin norocos în viață. Da? Știi ce cred eu de fapt? Ca pe tine te interesează sărăntoaca. Nu mă interesează nimeni. Chiar nu-mi pasă ce ai. Atunci dacă nu te interesează, eu nu mi-ai luat apărarea în fața mea, înțeles? Real grows, but it feel cold. Get my spirit to the pinstripe. Andrei Baca. Sara! Birra Moretti presenta Team Dio Birra. Se mă așteaptă și odată la bani. Auzi, cabro? Ce m-am miserut? Domnule, mașina dumneavoastră este gata. Ia auzi! Hai să vedem dacă ai făcut-o și bine. Vă rog să mergeți să vă plătiți. Auzi, sărăntoacă? Dacă cumva ți-a trecut prin cap că tu și Ianis ați putea avea ceva, ia-ți gândul. Ăștia de speța noastră nu pot fi cu voi, ai înțeles? Ah, și încă ceva. Stai să-ți fac o poză să nu uit unde lucrezi. Hai, zâmbește! Auziți, doamna spălătoreasă, vedeți că mai e o pată aici. Puteți să mă insistați, vă rog? Ce mă, iubi? Uite că mai e o pată și aici. Iar eu nu supăr petele, nici pe mașină, nici în viață. Mă scuzați, dar unele pete nu se au cu cârpa. Vanessa, te rog, încetează. Ce vrei, mă, să spele că de aia e plătită? Scuze! Am văzut că aveai o pată pe tricou și am zis că nu-ți plac petele, să te ajut puțin. Mamă, o să plătești scump pentru asta! Unde intri? Îmi văd mașina, comandă-ți un taxi. Ce ai auzit, comandă-ți un taxi? Hai, închide ușa.
Ce faci, mă, aici?